Binecuvântat să fie Dumnezeu! Doresc ca Domnul să binecuvânteze pe toți cei care vor reuși să intre pe platforma pe care se va distribui acest video. Am ținut să-l fac cu ocazia acestei sărbători, de care ne bucurăm cu toții anul acesta, probabil mai puțin din cauza pandemiei care ne condiționează în vremurile acestea și nu putem să fim împreună cu toți așa cum ne-am obișnuit până acum. Dar lăudăm pe Dumnezeu și pentru harul pe care îl avem, să ne putem vedea pe rețelele de socializare, să putem să fim care au fericirea să fie acasă cu familia. Dumnezeu să binecuvânteze pe toți și dorim ca El să fie proslăvit prin tot ceea ce face. Am vrut să fac acest mesaj, în primul rând, pentru bisericile pe care le slujesc, din cauza faptului că am rămas blocat aici în Germania și nu pot să merg în Italia. Este mai mult de o lună de când, de fapt 2 luni, că dacă pun și luna în care am fost în Chicago, sunt mai mult de 2 luni de când n-am vizitat bisericile pe care le slujesc și aș vrea ca pe calea aceasta să pot să le transmit mesaj cu ocazia învierii Domnului nostru Iisus Hristos, slăvit să fie El. Și doresc ca Dumnezeu să binecuvânteze pe toți cei care ascultă, Dumnezeu să ne ajute să trecem cu bine prin acest necaz, care tot pământul a fost cuprins de acest necaz, dar noi știm că Dumnezeu este la cârma Universului, Dumnezeu poate să ne ajute să trecem cu bine, El să fie lăudat pentru toate. Amin. Mesajul pe care vreau să-l transmit l-am preluat din Evanghelia după Luca, din capitolul 24, acolo unde se vorbește despre învierea Domnului nostru Iisus Hristos. Capitolul 24, începând cu versetul 1. În ziua întâia săptămânii, femeile acestea și altele împreună cu ele au venit la mormânt dis de dimineață și au adus mirezmele pe care le pregătiseră. Au găsit piatra răsturnată de pe mormânt, au intrat înăuntru și n-au găsit trupul Domnului Iisus. Fiindcă nu știau ce să creadă, iată că li s-au arătat 2 bărbați îmbrăcați în haine strălucitoare. Îngrozite, femeile și-au plecat fețele la pământ, dar ei le-au zis: pentru ce căutați între cei morți pe Cel ce este viu? Nu este aici, ci a înviat. Aduceți-vă aminte de ce v-a spus pe când era încă în Galileea, când zicea că Fiul omului trebuie să fie dat în mâinile păcătoșilor, să fie răstignit și a 3-a zi să învie. Și ele și-au adus aminte de cuvintele lui Iisus. La întoarcerea lor de la mormânt au povestit toate aceste lucruri celor 11 și tuturor celorlalți. Cele ce au spus aceste lucruri apostolilor erau Maria Magdalena, Ioana, Maria mama lui Iacov și celelalte care erau împreună cu ele. Cuvintele acestea le se păreau apostolilor basme și nu le credeau. Dar Petru s-a sculat și a dat fugă la mormânt. S-a aplecat și s-a uitat înăuntru, dar n-a văzut decât fâșiile de pânză care stăteau pe pământ. Apoi a plecat acasă mirat de cele întâmplate. Amin. Cu ocazia învierii Domnului nostru Iisus Hristos, de la început încă putem să înțelegem și să ne dăm seama că chiar apostolii care au trăit ultimile 3 ani și jumătate împreună cu Mântuitorul au fost foarte surprinși de învierea Domnului Iisus Hristos. Haideți în câteva gânduri să putem să încercăm să ne dăm seama de ce apostolii au fost surprinși de învierea Domnului Iisus Hristos. Pentru că El le spusese când era cu ei de toate lucrurile acestea și totuși uitați că pe apostol acest eveniment îi ia prin surprindere. În Marcu, de exemplu, în capitolul 9, cu versetul 31, spunea despre Iisus: căci învăța pe ucenicii săi și zicea: Fiul omului va fi dat în mâinile oamenilor. Ei îl vor omorî și a 3-a zi după ce îl vor omorî va învia. Dar ucenicii nu înțelegeau cuvintele acestea și se temeau să-l întrebe. Ucenicii probabil că atribuiau Domnului Iisus Hristos afirmațiile Domnului Iisus despre moartea și despre învierea Lui, probabil că îi dădeau o interpretare alegorică, așa cum se întâmplă multora și în ziua de astăzi, că adevărurilor Scripturii care ne-au fost lăsate pentru învățătura noastră le dau
o interpretare alegorică și cei mai mulți susțin că nu trebuie interpretată în mod literar, ci Biblia trebuie interpretată într-un mod alegoric și în felul acesta ne luăm de multe ori libertăți pe care n-ar trebui să le luăm sau ajungem să trăim o viață care nu mai corespunde cu adevărul Scripturii care ne-a fost lăsată de Dumnezeu. Și Domnul să ne ajute să înțelegem că aproape toate lucrurile care sunt scrise în Scriptură sunt pentru noi și este posibil să le interpretăm în mod literar și doar câteva dintre ele au o interpretare alegorică. Dumnezeu să ne dea înțelepciunea necesară ca să putem să deosebim acestea și în învățăturile Scripturii să le putem aplica în viața de fiecare zi. Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Vorbeam despre faptul că ei n-au înțeles învierea, au fost surprinși de învierea Domnului Iisus Hristos din cauza faptului, în primul rând, a faptului că n-au înțeles moartea Domnului Iisus Hristos. Ei n-au fost de acord cu moartea Domnului Iisus. Aduceți-vă aminte de Petru când îi spunea Domnului: ferească-te Dumnezeu de lucrul acesta. Și Domnul Iisus Hristos a trebuit să-i spună: înapoi a mea, Satana. Ei, probabil că și ei dădeau cuvintelor Domnului Iisus Hristos o interpretare alegorică, pentru că nu aveau cum să înțeleagă, să priceapă și să fie de acord cu adevărul acesta că pentru păcatele omenirii trebuia să moară Fiul lui Dumnezeu. Era prea greu pentru ei să înțeleagă necesitatea morții Domnului Iisus Hristos, Fiului lui Dumnezeu. Dar a fost nevoie să moară Domnul Iisus Hristos din cauza păcatului. Încă de la primul păcat în lume, din grădina Eden, de acolo, cum s-a săvârșit primul păcat, păcatul de neascultare, a fost nevoie deja de sânge, a fost nevoie ca viața să fie curmată. Animalele care au servit la crearea hainelor cu care Dumnezeu i-a îmbrăcat pe primii doi oameni. Deci, primul păcat, prima jertfă de animale și de acolo încoace, până la sfârșitul lumii, toate păcatele vor trebui să fie acoperite cu sânge. Până la moartea Domnului Iisus Hristos, păcatele au fost acoperite cu sângele de animalele care erau duse ca jertfă la Ierusalim, la templu, sau erau sortite să moară în locul celor care au păcătuit și să ispășească astfel păcatul. Domnul Iisus Hristos a venit și a făcut ispășire pentru toată omenirea, a făcut ispășire pentru toate păcatele din lume, cele trecute, cele prezente și cele viitoare, și de la Domnul Iisus încoace, El a fost Cel care a încheiat ritualul jertfelor. De la Domnul Iisus încoace n-a mai fost nevoie să fie sacrificate animale pentru păcate, din cauza faptului că Iisus Hristos a șters toate păcatele și a dus la crucea de la Golgota vinovăția tuturor oamenilor de pe pământul acesta. Slăvit să fie Domnul nostru pentru lucrarea pe care a făcut-o, slăvit să fie Dumnezeu Tatăl pentru puterea care i-a dat-o și pentru faptul că l-a înviat pe Domnul Iisus Hristos din morți. Amin. Deci, ca să înțelegem de ce au fost surprinși apostolii, ucenicii de învierea Domnului Iisus Hristos, mergem și înțelegem prima dată că în primul rând ei nu se așteptau ca Iisus să moară. Erau încă cutremurați de lucrul acesta, erau încă bulversați și nu știau ce să creadă, așa cum mărturiseau și cei doi ucenici ce mergeau pe drumul spre Emaus. Atunci când i-a ajuns Domnul Iisus Hristos din urmă, spuneau ei: noi trăgeam nădejde că El este acela care va izbăvi pe Israel, dar cu toate acestea, iată că astăzi este a treia zi de când s-au întâmplat aceste lucruri. Ei așteptau ca Domnul Iisus Hristos să vină ca un învingător, să restaureze din nou tronul împăratului David, să ridice din nou poporul lui Israel, să-l scoată de sub robia romană și să facă din ei un popor liber și să fie tot așa de strălucitor și slăvit ca și cum era pe vremea împăratului Solomon. Dar Iisus Hristos, Dumnezeu, planul lui Dumnezeu era mult mai amplu și mult mai mare. Dumnezeu nu s-a mulțumit ca izraeliții și toți oamenii împreună cu ei să fie fericiți doar pe pământul acesta. Doar o viață de 70, 80 sau poate chiar mai puțin pentru unii, o viață de 70-80 de ani să fii fericit aici pe pământ
și apoi totul să se termine. Dumnezeu avea în vedere veșnicia. Iisus Hristos a venit să moară ca noi să câștigăm veșnicia, slăvit să fie El. Și de aceea este bine ca în momentul în care ne gândim la lucrarea aceasta, imediat să ne gândim la veșnicia noastră. Unde vom merge atunci când vom trece din viața aceasta? Pentru că doar atunci când ne gândim serios și cu adevărat la momentul morții sau la faptul că va trebui într-o zi să părăsim pământul acesta, să părăsim viața aceasta, abia atunci ne putem gândi serios la momentul învierii, ne putem gândi serios la veșnicie, la ceea ce se va întâmpla dincolo. Și Dumnezeu să ne ajute să avem întotdeauna înaintea noastră iminența acestei zile sau, momentului când va trebui să părăsim pământul, să părăsim trupul acesta, să fim întotdeauna gata, pregătiți ca să ne putem întâlni cu Dumnezeul nostru. Și Domnul să ne ajute să putem să ne gândim serios la faptul că viața noastră pe pământul acesta este trecătoare, nimeni nu știe când va pleca de pe pământul acesta și Domnul vrea ca noi să fim pregătiți pentru acest moment și să putem atunci când vom trece din viață, să mergem în veșnicie împreună cu El și Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Amin. Uitați că învierea Domnului Iisus Hristos a adus surpriză mare pentru două categorii de oameni, cel puțin, pe care îi găsim aici în Evanghelie, care erau prezenți sau implicați în moartea și învierea Domnului Iisus Hristos. Prima categorie a fost categoria ucenicilor și a fost, putem spune, categoria celor care s-au bucurat de învierea Domnului Iisus Hristos, o bucurie mare, o bucurie amestecată cu teamă, pentru că nu știau ce să creadă, dar ei s-au bucurat și bucuria lor n-a putut să fie răpită de nimeni. Și a fost o altă categorie de oameni pe care putem să o deosebim mai bine în Evanghelia după Matei, acolo unde se vorbește tot despre învierea Domnului Iisus Hristos, la sfârșitul Evangheliei după Matei, spunea că pe când se duceau femeile, în Matei 28 cu versetul 11, pe când se duceau ele, au intrat în cetate unii din străjeri și au dat de veste preoților celor mai de seamă despre toate cele întâmplate. Aceștia s-au adunat împreună cu bătrânii, au ținut sfat, au dat ostașilor mulți bani și le-au zis: spuneți așa, ucenicii lui au venit noaptea pe când dormeam noi și l-au furat. Și dacă va ajunge lucrul acesta la urechile dregătorului, vom potoli noi și vă vom scăpa de grijă. Ostașii au luat bani și au făcut cum i-au învățat și s-a răspândit zvonul acesta printre iudei până în ziua de astăzi. Aceasta a fost a doua categorie de oameni pe care i-a surprins învierea Domnului Iisus Hristos și ei s-au aflat repede într-o situație de criză. O situație de criză așa asemănătoare sau poate chiar mai puternică decât criza care i-a cuprins pe oameni în ziua de astăzi. Așa ca și oamenii din ziua de astăzi care s-au organizat, au făcut comitete, au făcut ședințe, s-au adunat, s-au organizat, au aprobat bugete pentru a depăși situația aceasta de criză cauzată de coronavirus. Tot în felul acesta, fariseii, preoții, bătrânii poporului din vremea Domnului Iisus Hristos s-au trezit într-o situație de criză și s-au adunat repede, au format un comitet, putem să spunem, din străjeri, preoți, bătrâni, toți au fost convocați la Ierusalim să vadă ce pot să facă pentru această problemă cu care s-au confruntat. Au făcut o ședință, au găsit o soluție și au aprobat și un buget, au dat bani ostașilor, cine știe cât de mulți bani, ca să le închidă gura ostașilor, ca să-i facă să propage printre evrei o minciună care spunea apostolul Luca, evanghelistul Matei, că dă-i până în ziua de astăzi între evrei. Dumnezeu să ne ajute să fim dintre cei care vestea învierii Domnului nostru Iisus Hristos îi bucură. Suntem bucuroși pentru că Iisus Hristos a înviat și dacă El a înviat, și noi vom învia, slăvit să fie Domnul. Și învierea pentru noi va fi un moment de bucurie, va fi un moment
un moment la care cu toții sperăm și ne dăjduim în ziua de astăzi, dar pentru o mare categorie dintre oameni, din păcate, va fi învierea lor și învierea Domnului Iisus Hristos este un moment neplăcut. Este un moment în care trebuie să se gândească la faptul că după viața aceasta de pe pământ urmează o altă viață, urmează o zi în care Dumnezeu va judeca lumea pentru tot ce a făcut pe pământul acesta și urmează fiecare om de pe planetă, care a pășit pe planeta aceasta, să dea socoteală pentru felul în care a trăit viața pe pământul lui Dumnezeu. Căci noi trăim pe pământul lui Dumnezeu, respirăm aerul lui Dumnezeu, ne bucurăm de soarele lui Dumnezeu și cei mai mulți trăiesc cu nepăsare, ca și cum se cuvine de drept lucrul acesta. Dumnezeu să ne trezească. Probabil că de aceea a trimis vremurile acestea de întristare, probabil că din cauza asta Dumnezeu a trimis virusul printre oameni ca să-i trezească pe oameni și să cheme, să ducă, să tragă la mântuire pe cei care încă mai sunt oameni care încă mai sunt sortiți mântuirii. Și Dumnezeu să facă ca prin acest necaz care cuprinde toată omenirea, toată lumea, să vină cât mai mulți oameni la mântuire, să se întoarcă cât mai mulți oameni cu fața către Dumnezeu, în așa fel încât atunci când va fi învierea morților să nu fie un moment de criză, ci să fie un moment de bucurie pentru cât mai mulți dintre oameni. Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta, pentru că o altă surpriză, un alt lucru de care și-au dat seama pe viu ucenicii și noi astăzi prin istorisirile lor, că moartea nu este veșnică. Moartea, probabil că foarte mulți oameni care trăiesc astăzi ar dori ca la marginea gropii, acolo unde se termină viața, să nu mai existe nimic după aceea, ca să nu fie nevoiți să dea socoteală înaintea lui Dumnezeu de viața pe care au trăit-o. Dar noi, creștinii, noi cei care credem în jertfa Domnului Iisus Hristos și în mântuirea venită prin El, pentru noi este o nădejde, este un moment de bucurie, este un lucru care ne ajută să trecem mai ușor, să trecem cu nădejdea că cei care pleacă sau care au plecat deja mai repede de pe pământul acesta dintre cei dragi ai noștri, îi vom întâlni și îi vom găsi în veșnicie, în viața de dincolo și ne vom bucura pentru totdeauna. Deci pentru unii, faptul că moartea nu este veșnică este un moment de tristețe sau de criză, pentru alții este un moment, este un adevăr care aduce bucurie și Dumnezeu să ne ajute ca pentru cât mai mulți să fie un prilej de bucurie lucrul acesta. Domnul să ne ajute. Și mai există un lucru care i-a surprins pe ucenici și în special pe femeile care au descoperit, cărora le-a fost descoperit prima dată lucrul acesta, faptul că Domnul Iisus Hristos nu mai era în mormânt. Ele s-au pregătit încă, probabil înainte de ziua sabatului, și au pregătit mirezmele și toate lucrurile de care aveau nevoie pentru că vreau să îmbălsămeze trupul Domnului Iisus Hristos. Probabil că în noaptea dinainte de a merge la mormânt nici n-au dormit, s-au pregătit, stăteau, așteptau să se ivească zorile ca să poată să plece cât mai repede înspre locul unde a fost înmormântat Domnul Iisus Hristos, ca să îmbălțămeze și să facă lucrarea aceasta pentru El. Și o surpriză mare au avut ele pentru că n-au mai găsit trupul Domnului Iisus Hristos acolo. Vroiau să-L îmbălsămeze, vroiau să facă ritualul acesta care erau obișnuiți oamenii atunci, vreau să-l facă și n-au mai avut cui, pentru că Domnul Iisus, trupul Mântuitorului, nu mai era acolo. Au fost foarte surprinse de lucrul acesta. Dar dacă ne ducem în Evanghelia după Marcu, găsim în capitolul 14, găsim un pasaj care ne face să înțelegem mai multe lucruri. Maria, aici nu este numită cu numele, dar spunea că Iisus stătea la masă în casa lui Simon leprosul
Și a venit o femeie, spune evanghelistul, care avea un vas de alabastru cu mier de înalt curat, foarte scump, și după ce a spart vasul, a turnat mierul pe capul lui Iisus. Unora dintre ei le-a fost necaz, ziceau: ce rost are risipa aceasta de mier? Mierul acesta s-ar fi putut vinde cu mai mult de 300 de lei și să se dea săracilor. Și le era foarte necaz pe femeia aceasta. Dar Iisus le-a zis, capitolul 14, versetul 6, lăsați-o în pace, de ce îi face supărare? Ea a făcut un lucru frumos față de mine, căci pe săracii veți avea întotdeauna cu voi și le puteți face bine oricând voiți, dar pe mine nu mă aveți întotdeauna. Ea a făcut ce a putut, mi-a uns trupul mai dinainte pentru îngropare. Singura dintre toate femeile care vreau să îmbălsămeze trupul Domnului Iisus Hristos a fost Maria, care a reușit să facă lucrul acesta înainte de moarte. Maria a anticipat momentul îmbălsămării Domnului Iisus Hristos și a folosit nardul pe care îl avea depozitat în vasul de alabastru, l-a folosit pentru a face îmbălsămarea când Iisus Hristos era încă în viață. Și lucrul acesta ar trebui să ne dea o lecție și nouă să facem ceva pentru Domnul Iisus Hristos cât suntem aici pe pământul acesta, cât suntem în viață. Pentru că o să ajungem un moment în care va fi prea târziu să mai facem ceva pentru Iisus. Iisus nu va mai avea nevoie de nimic de la noi. Va veni un moment în care toate lucrurile și tot binele pe care vrem să-l facem va fi prea târziu. Nu vom mai avea cui, nu vom mai avea cum și Dumnezeu să ne ajute să înțelegem și acest adevăr care izvorăște din învierea Domnului Iisus Hristos. Anumite lucruri pe care vrei să le faci pentru Iisus Hristos trebuie făcute acum, pentru că după aceea nu vei mai avea ocazia să le faci. Iisus Hristos nu va mai sta la dispoziția ta ca să-L slujești. Iisus Hristos astăzi, prin oameni, prin frați, prin surori, prin cei care stau în jurul nostru, Iisus Hristos vrea să ne se prezinte și vrea să beneficieze de binele pe care noi putem să-l facem, de bunătatea noastră, de dragostea noastră, adică iubind pe oameni, să iubim pe Domnul Iisus Hristos. Făcând bine oamenilor, să facem bine Domnul Iisus Hristos. Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Spunea Iisus despre Maria, ea a făcut ce a putut. Noi ce putem să facem astăzi pentru Iisus Hristos? Putem să facem bine cuiva, mai ales în momentele acestea, în momentul acesta de criză. Sunt mulți oameni care nu mai au un salariu, nu mai au un venit, probabil că le se termină banii cu care să-și cumpere de mâncare. Am înțeles că în Italia a luat ființă un grup numit Betlehem, care lucrează și se adună și adună alimente și fac cumpărături pentru oamenii care nu au nimic. Este o modalitate de a sluji lui Dumnezeu și asta. Este o modalitate de a face lumină și oamenii să vadă lumina aceasta. Probabil că avem o ocazie pe care alții înaintea noastră n-au avut-o. Probabil că este o ocazie unică în care putem să facem ceva pentru Iisus Hristos. Putem să facem bine oamenilor și putem să strălucim, să strălucească faptele noastre bune, să lumineze faptele noastre bune și oamenii să dea slavă lui Dumnezeu pentru lucrul acesta. Ocazia vieții pe care o avem este o ocazie unică. Viața nu se mai repetă niciodată. Este singurul loc în care putem să facem ceva pentru Dumnezeu, este pământul acesta, este viața aceasta, este astăzi. Și Dumnezeu să ne ajute să facem tot ceea ce putem. Va veni o zi, va veni un moment în care va fi prea târziu. Va veni un moment în care cel pe care puteam să-l ajutăm astăzi nu va mai avea nevoie de ajutorul nostru sau nu-l vom mai găsi. De aceea este bine să să prindem orice moment, orice oportunitate în care să putem să facem bine aproapelui nostru, să-l facem, să nu amânăm, să nu lăsăm să treacă noaptea, să treacă ziua, să spunem, las că îi voi face mâine binele acesta, să profităm de fiecare ocazie care ni se arată, ca să putem să facem un lucru bun pentru Iisus Hristos, Mântuitorul nostru. El și-a dat viața, El s-a
a încheiat lucrarea pe care Dumnezeu i-a dat-o pe pământul acesta. A încheiat lucrarea, s-a ridicat la Tatăl, la dreapta Tatălui și acolo mijlocește pentru noi, slăvit să fie numele Lui. Noi am rămas aici pe pământ să continuăm lucrarea Lui. El a început deja să facă bine oamenilor cu care a venit în contact cât timp a trăit pe pământul acesta. Noi trebuie să continuăm această operă de binefacere pe care Iisus Hristos a început-o, să o continuăm până când biserica va fi răpită la cer. Și Dumnezeu să ne ajute pe toți la lucrul acesta. Vreau doar să închei cu câteva versete dintr-o poezie care între timp a devenit cântare, s-a pus pe note și este o cântare tare frumoasă. Nu mă încumet să o cânt, că probabil că va fi un moment de hilar, un moment de râs, dar vreau să recit, adică să citesc și versurile ei să ne învețe pe noi ceea ce ar fi bine să facem fiecare dintre noi. Drag prieten care cânți vesel în credință, fii prieten cu Iisus și la suferință. Dacă în ceasul de temut vrei să fii la dreapta, când Iisus dă iar tribut, mângâie-L cu fapta. Dă-i acum din pâinea ta foamea să-și destrame, căci în cer în veci de veci nu-i va mai fi foame. Dă-i acum să bea din vas când e ars ca vrejul, căci în veci de veci în cer nu mai ai prilejul. Dă-i acum haina ta cât îi rup veșmântul, căci în cer nu-i va fi frig, nu-l va bate vântul. Dă-i acum când e bolnav grija înduioșată, căci bolnav nu va mai fi Domnul niciodată. Ia-l în casa ta acum să-l aline somnul, azi e un sărac în drum, dar în el e Domnul. Azi Iisus e în mii de frați, azi îți vrea El fapta, mâine când vom fi chemați, tu vei fi la dreapta? Și un glas peste genunchi va striga spre stele, îl cunosc și din ani buni și din zile grele. Iată anii trec s-au dus, zilele ca spuma, fii prieten cu Iisus, nu uita acum. Amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze, Dumnezeu să binecuvinteze Biserica din Verona, Biserica din San Bonifacio, Biserica din Nogara, Biserica Modena, Biserica Lecco și toate bisericile românești din Italia și toate bisericile creștine de pe întreg pământul. Amin.